Haideți să spun cum am verificat și cum am pus în aplicare o informație valoroasă legată de boli și de vindecare pe care am descoperit-o în lucrările lui David Hawkins. Dr. David Hawkins ne dă de înțeles că la baza bolilor se află într-un procent foarte mare, undeva la 90%, vinovăția inconștientă. Uite ce am decis să fac ca și medic în raport cu pacienții care veneau în mod regulat, constant, erau pacienți cu diabet zaharat, care se prezentau la 3 luni de zile la controale. Erau controale în care analizam anumiți parametri de sânge sau funcție renală, urină, greutate și pe baza lor cumva puteai să vezi evoluția și era un fel de factor predictor despre cum evoluează omul și cum este tratamentul. Ce am decis eu să fac? Uite ce am observat la pacienții cu diabet zaharat. Vinovăția cea mai mare pe care mulți dintre ei o experimentau era legată de obiceiurile alimentare. Și niciodată nu mi-a plăcut și nu îmi place să am o atitudine de judecată sau de critică atunci când omul se abate, ca să zic așa, de la o conduită care poate să-l ajute. Și asta a determinat foarte mulți oameni să fie sinceri și foarte mulți mi-au spus: da, uite, am mai mâncat aia, câteodată mă trezesc seara că mănânc o bucată de ciocolată. Și mulți dintre ei și-au refuzat anumite alimente pe parcursul zilei, dar cumva cedau tentației și ajungeau până la urmă să consume alimentul ăla, dar seara. Și ghici ce? Lucrul ăsta era asociat cu foarte multă vinovăție. Și vinovăție, și rușine, și sentiment că nu a reușit el să facă ceva, da? O devalorizare. Și ce am decis să fac? I-am spus așa: dacă tot ajungi să mănânci bucățica aia de ciocolată, atunci îți propun următorul lucru. Să o mănânci dimineața, pentru că corpul tău va avea timp să metabolizeze zahărul pe care tu îl înghiți. Al doilea, te rog frumos, atunci când o mănânci, să nu o mănânci pe ascuns. Asumă-ți că mănânci bucățica aia de ciocolată. Al treilea, savurează-o. Bucură-te, trăiește gustul ăla, nu mânca așa rapid și să nu mă vadă, să nu mă prinde cineva. Așează-te frumos, pune în față și bucură-te de lucrul ăsta. Acum, pe lângă informația asta, apelezi la discernământul tău. Să nu înțelegi prin asta că să te apuci să mănânci ciocolată, să nu înțelegi prin asta că nu mai respect niciun fel de plan de alimentație sănătos. În niciun caz. Ceea ce spun eu este că am încurajat oamenii să își asume acel lucru, să-l facă într-un context controlat. Și ce am făcut ulterior? Am decis că, având niște valori bune, am decis să nu schimb absolut nimic în medicație și să văd ce se întâmplă peste 3 luni, care sunt rezultatele lor. Și a fost surprinzător pentru mine să observ că, fără să schimb nimic în medicație, ghici ce? Valorile, cum este, spre exemplu, hemoglobina glicozilată, care este un parametru de termen lung, care mi-arată cum a fost în medie glicemia în ultimele 3 luni de zile, a scăzut. Adică, cu alte cuvinte, glicemia oamenilor în mediu a fost mult mai scăzută. Dar am mai observat ceva foarte important la ei. Am observat că atunci când veneau în cabinet, nu erau încruntați și supărați că iară nu le-a reușit și în momentul în care le-am comunicat acele valori, i-am și lăudat pentru acele rezultate obținute. Pentru că asta consider eu că ajută foarte mult omul. Să vadă
și să poată să găsească în medicul din fața lui un partener cu care să colaboreze, un partener care să nu-l certe, un partener care să nu îl facă să se simtă prost, ci să-l încurajeze pentru a continua să aibă rezultate benefice. Bineînțeles că cadrul și rolul de medic nu mi-a permis să fac mai mult. La fel de bine poți să mergi și să lucrezi în mod conștient pe acea vinovăție, da? Să o scoți la suprafață și să o prelucrezi prin diferite tehnici de eliberare emoțională. Dar asta pentru mine a fost foarte clar și evident, fără să fac un studiu de nu știu ce, având oameni pe care îi cunoșteam și un an de zile nu s-a întâmplat nimic, da, în mentalitatea lor, dar prin această atitudine mică am reușit o schimbare importantă. S-a mișcat acolo o rotiță în conștiința omului. Sper să te ajute și pe tine această informație și să scoți ce este mai bun pentru tine din ea. Să ai o zi faină!